Mine. Hakuna Matata. Ce? Hakuna Matata. Înseamnă nicio grijă. Hakuna Matata. Ce cuvânt minunat! Hakuna Matata. Noi l-am învățat. N-ai nicio grijă, totul s-a rezolvat. N-ai probleme, zău, e felul tău. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Da, e motoul nostru. Ce e un moto? Nimic, ce bătător ești. Știi, Puștiu, motoul ăsta o să-ți rezolve toate grijile. Așa-i, ia-l pe Pumba, de exemplu. Vai, când el era mititel. Când eu era mititel. Foarte bine. Mersi. Umbla peste câmpuri mai haotic puțin. Era cam singur, se simțea străin. Nu prea înțelegeam de ce n-am amici. M-a durut că a plecat când eu am sosit. Ce rușinor! Rușinor! Înțeleasă, bătrân! Da, să te coci! Și m-am dus la baltă. Da, la baltă! Și-am făcut-o! Ei, Pumba, nu în fața copilului. Oh, scuze. Hakuna Matata, ce cuvânt minunat. Hakuna Matata, noi l-am învățat. Nici o grijă, totul s-a rezolvat. Așa, când s-o pus eu? N-ai probleme său, e felul tău. Hakuna Matata. Bun venit în curtea noastră. Aici locuiți? Locuim oriunde vrem. Ia, acasă e oriunde pui fundul, a? E minunat. Da. Sunt lihnit. E așa foame că aș mânca o zebră întreagă. Nu mai avem zebră. Vrea antilopă? Na-a. Capră? Nu. Ascultă, Puștiu, trăiești cu noi, mănânci ca noi. Hei, ăsta pare un loc bun de găsit, niște păpică. Iu, ce-i aia? O râmă, ce să fie? Iu, scârbos. Are gust de pui. Slinos, dar gustos. Astea sunt delicatese rare. Picant și delicios de crocant. O să-mi vezi să-ți placă. Îți spun, Poștiu, e o viață grozavă. Fără reguli, fără responsabilități. Unul umplut cu cremă. Și cel mai bine, fără griji. Deci, Poștiu? O, bine, acum n-am atata. Dar gustos. Asta e.